Bună seara! Bună seara și bine ați venit la întâlnirea noastră cu tema Introducere în lumea uleiurilor esențiale doTERRA. Ne bucurăm să fim astăzi împreună și cu această ocazie vă și invităm să ne scrieți pe chat, atât cei de pe Zoom, aveți acolo jos pe ecran 3 punctulețe unde găsiți și chat-ul, să ne salutați, să vedem că ne auziți, ne vedeți. Și atât și cei de pe live, de pe grup, dați-ne un semn că se vede, se aude, ca să și putem începe. Perfect, deci bănuiesc că dacă ne-ați salutat, ne-ați auzit, perfect, super. Ne bucurăm să fim împreună în această seară în care o să aflăm o mulțime de informații despre uleiurile esențiale la modul general și despre uleiurile esențiale și soluțiile naturale doTERRA, pentru că este compania pe care noi am ales-o în acest domeniu, ca având uleiurile esențiale cele mai pure, așa cum noi le-am căutat și cu grad terapeutic. Dar înainte de a începe, o să las pe Dan să ne prezinte ca să știți cu cine aveți de-a face. Eu sunt Simona Dărăbant. Eu sunt Dan Oros. Noi o să vă prezentăm informațiile în această seară. Însă înainte de a ne prezenta foarte pe scurt, vreau să vă felicit pentru că într-o seară de august, când lumea de obicei este în vacanță, totuși participați în număr mare la acest eveniment și asta nu poate decât să ne bucure și să ne arate că interesul pentru aceste soluții naturale pe care doTERRA le pune pe piață este foarte, foarte mare. Bine, nu ne îndoiam de acest lucru, însă chiar în luna august este remarcabil că v-ați mobilizat și v-ați investit o oră și jumătate pentru a afla mai multe lucruri despre uleiurile esențiale de la doTERRA și despre produsele doTERRA și de asemenea câteva lucruri și despre oportunitatea din spatele acestor produse extraordinare. Noi, ca formație, suntem ingineri, însă nu am practicat nicio secundă, niciunul ingineria. Noi întotdeauna am fost preocupați de lucrurile care țin de sănătate, lucrurile naturale. Avem un proiect spiritual și de dezvoltare personală, o școală spirituală, în care oricum de multă vreme promovăm aceste lucruri care țin de un stil de viață sănătos și de un mod de a gândi sănătos. Deci eram din start compatibili cu acest proiect. Acest proiect pe care l-am demarat în urmă cu 3 ani și jumătate, dorind în primul rând să testăm uleiurile esențiale. Pentru că în cadrul proiectului nostru spiritual, noi avem un curs de reprogramare a subconștientului în care doream să dezvoltăm un capitol în care să corelăm mirosurile și emoțiile de la nivel subconștient. Pentru că e științific dovedit faptul că există o strânsă legătură între aceste lucruri și pornind de la acest lucru, am achiziționat aceste uleiuri, ne-am îndrăgostit de ele, am început să studiem despre ele. De altfel, suntem și aromaterapeuți și fitoterapeuți certificați pentru că am vrut să pătrundem mai adânc și partea aceasta științifică din spatele uleiurilor esențiale pentru a fi cât mai competenți în a împărtăși aceste lucruri legate de uleiuri. Și pentru că ne-a făcut plăcere, pur și simplu, o să vă povestesc și eu câteva lucruri când îmi vine rândul, însă ținem foarte mult să vă spunem câteva cuvinte despre noi, tocmai pentru a vedea că nu suntem cu nimic diferiți, pornim fiecare exact de unde pornim. Ceea ce ne unește pe toți și ne aduce în același loc este deschiderea aceasta și căutarea soluțiilor naturale și întoarcerea către natură, practic. Despre asta este vorba. Bun.
Practic, despre ce va fi vorba în această seară? Vor fi două etape ale întâlnirii noastre. O primă etapă în care o să vă vorbim despre uleiurile esențiale de la doTERRA, ce sunt, cum se utilizează și alte câteva lucruri extrem de interesante despre ele. Iar în partea finală, cei care veți dori, deci nu este obligatoriu, dar cei care doriți să aflați informații și în legătură cu acest subiect, o să vă punctăm câteva elemente legate de oportunitatea din spatele acestor uleiuri, despre cum puteți, împărtășind experiența cu uleiurile esențiale și cu produsele doTERRA, chiar să obțineți niște beneficii extrem de frumoase și binevenite. O să vedeți în partea finală mai în detaliu despre ce este vorba. Și da, chiar o să, cu surprindere, o să puteți remarca că lucrurile se pot petrece în mod absolut natural, exact la fel ni s-a petrecut și nouă, pur și simplu făcând ceva ce facem în mod obișnuit, în special noi femeile, atunci când ne place ceva, spunem și prietenelor despre acel lucru sau dacă cineva ne complimentează pentru o bluză aleasă sau pentru o pereche de pantofi și ne întreabă de unde le-am luat, automat le spunem și le dăm detalii. Dar și bărbații împărtășesc, să știi. Bun, haideți să începem întâlnirea noastră de azi și v-am pregătit și niște slide-uri pentru că este cunoscut faptul că atunci când aveți o imagine vizuală este mult mai ușor să înțelegeți și să rămâneți cu informația respectivă, să o asimilați. Și înainte de a intra în slide-urile noastre, vreau să vă spun și eu câteva cuvinte cum am început noi cu uleiurile esențiale, pentru că nu vă ascund faptul că nu suntem străini de termenul de ulei esențial. Noi am avut în casa noastră timp de 20 și ceva de ani, înainte de a începe, de a ajunge să avem în casă uleiurile doTERRA. Am avut în permanență uleiuri esențiale în casă, în special uleiul de mentă, era ceva ce nu ne lipsea nicio secundă, însă erau uleiurile acelea la care aveam acces pe vremea aceea, cumpărate din plafar, la 20 de lei sticluța, nu conta ce fel de ulei e, dacă era de la aceeași firmă, din orice plantă era 20 de lei sticluța. Ulterior, când, nu știu, în era internetului, am început să ne luăm și de pe internet și de la alte firme, și mai scumpe și mai... Acum, scump însemnând că ar trebui să reflecte calitatea, da? Experiența noastră a fost pur și simplu o experiență aromatică. Am considerat că fiind uleiuri esențiale ar trebui să fie extrase din plante și că la modul acesta eu îmi aromatizez casa cu niște soluții naturale, să renunț la orice fel de bețișoare parfumate de alte lucruri, fâsuri, spray-uri. Și pentru a avea experiență pozitivă, aromatică, o să vorbim puțin mai încolo despre cât de importante sunt mirosurile și cum ne condiționează ele viața. Și m-am simțit mai în siguranță folosind uleiuri esențiale, însă recunosc că nu am avut niciodată niciun fel de efecte speciale, rezultate deosebite, experiențe deosebite care să mă facă să pătrund mai în profunzime în această lume a uleiurilor esențiale. Asta până în clipa în care am ajuns la uleiurile esențiale doTERRA și am ajuns la ele, așa cum vă spunea Dan, pentru că eram în căutare de cele mai pure esențe. Făcând acel curs, nu ne permiteam să nici noi să experimentăm atât de intens și cu atât mai puțin să oferim cursanților noștri ceva ce nu este clar, natural, pur, 100%. Și așa au ajuns uleiurile doTERRA în casa noastră și ne-am îndrăgostit de la... primul miros. Ne-am luat din start un pachet despre care o să vă și vorbesc, ceea ce chiar vedeți acum în imagine. Am ales această variantă pentru că o să vedeți la sfârșit, sunt tot felul de variante prin care le putem achiziționa și era cea mai benefică, da? Cea mai avantajoasă variantă. Așa că ne-am luat un pachet, am zis că trebuie să avem câteva uleiuri de bază în casă cu care să pornim. Și în acel pachet, evident că era și uleiul de mentă. Ghiciți că uleiul pe care l-am desfăcut primul în clipa în care am deschis pachetul a fost cel de mentă și ne-a schimbat total viața, chiar pot să spun la modul acesta, din clipa aceea ni s-a schimbat total viața. Nici noi n-am știut atunci și n-am putut intui în ce mod o să ni se schimbe viața.
Am fost șocată și nu este un cuvânt mare și în ziua de azi rămân la fel de plăcut impresionată, dar atunci chiar am fost șocată de diferența între ceea ce miroseam în această sticluță de mentă, chiar asta a desfăcut-o Dan acum, și ceea ce, cu ce eram eu obișnuită, de rotunjimea. Pentru mine ăsta rămâne un cuvânt care definește uleiurile esențiale de la doTERRA. Au un miros profund, rotund, un miros care nu te agresează niciun fel, oricât de puternici ar fi, pentru că sunt extrem de puternice, da? E un ulei esențial, este extrem de potent, este de 50-70 de ori mai puternic decât planta în sine. Însă, cu toate astea, este un miros care nu te agresează în niciun fel, te învăluie, simți că pur și simplu te tăvălești într-un lan de mentă în cazul acesta, da? Proaspătă, cu roa pe ea. Și asta a fost prima noastră experiență, prima cu uleiurile esențiale de la doTERRA, și am avut șansa ca chiar în 3 zile de când le aveam în casă, timp de 3 zile difuzorul a funcționat cu uleiurile esențiale într-una, pentru că cu asta eram obișnuiți. Însă, după 3 zile, așa a fost la noi situația, nepotul nostru, care avea 3 ani și 3 luni atunci, a venit la grădi cu mucișori, că așa le place omicilor să le spună, cu tuse, cu nas înfundat, cu febră. Evident că nu s-a mai dus la grădiniță, au fost chemați bunicii, părinții mei să stea cu el acasă. Și ce am făcut noi atunci, pentru că din clipa în care ne-am pus comanda până ne-a venit pachetul și în vremea aia dura cam 5-7 zile să sosească comanda acasă cu curierul, am citit tot ce s-a putut, tot ce am găsit despre uleiurile esențiale și în special despre cele pe care mi le-am comandat, pentru că am vrut să știu ce o să am în casă. Și am văzut că se pot folosi în mai multe moduri, o să aflăm imediat. Însă aveam în pachet un ulei, un blend, un amestec de uleiuri, air, pentru respirație. Și am zis, ok, copilul e înfundat, nu poate să respire, am difuzorul, i-am dat blendul pentru respirație. Și le-am zis bunicilor, în fiecare seară când vă culcați, setați temporizatorul la difuzor pe 4 ore, puneți acest blend, câteva picături și măcar poate le ajută să respire. Surpriza a venit în faptul că după 3 nopți de difuzare la modul acesta, copilul și-a revenit fără să mai apeleze la niciun fel de medicament. Asta în condițiile în care, în clipa în care a dorit să se reîntoarcă la grădiniță, grupa era toată acasă pe antibiotice, deci era clar ceva mai serios în ce a circulat în acea vreme. Și asta a fost o surpriză și tot pentru prima oară bunicii nu s-au îmbolnăvit, pentru că fiind o familie care ne iubim, ne pupăm toată ziua, mâncăm unii după alții, de obicei făceam schimb de toate cele. Ei, ăsta a fost primul nostru semnal de alarmă că avem în mână ceva mult mai puternic decât eram noi obișnuiți, altceva, cu totul altceva, și atunci ne-am apucat într-adevăr să studiem cărți de aromaterapie, să facem cursuri și așa mai departe. Și haideți să vedem, de fapt, ce sunt uleiurile esențiale, însă înainte de asta îl rog pe Dan să ne aducă un slide, următorul, pentru că înainte de a intra efectiv și a vorbi despre uleiurile esențiale, ceea ce pe mine m-a încântat foarte mult la doTERRA, un lucru care eu sunt familiarizată, e un stil de viață după care noi ne conducem viața, este ceea ce la doTERRA se numește piramida sănătății. Și anume, mereu am promovat această idee, mi-am ghidat viața după această idee, și anume faptul că sănătatea noastră este responsabilitatea noastră și ține de stilul nostru de viață, de alegerile pe care le facem în viață. Nu putem să ne plângem că ajungem să ne îmbolnăvim în clipa în care noi nu mâncăm sănătos și nu-i dăm organismului tot ce are nevoie. Deci, un prim aspect la care trebuie să ne uităm întotdeauna este și să fim atenți, da? Un stâlp al sănătății noastre este dieta, hrana, nutriția, ceea ce aducem în organism. Și mi-a plăcut foarte mult că doTERRA, fiind o companie de uleiuri esențiale, și înțelegând că sănătatea este responsabilitatea noastră, a dezvoltat și parte de suplimente nutritive extrase integrale din plante, legume, fructe, enzime și așa mai departe, combinații de uleiuri, care să ne aducă în organism ceea ce avem nevoie. Este, apropo de ce spunea Simona mai devreme, că fiecare ar trebui să fim responsabili pentru sănătatea noastră, este foarte bizar faptul că treptat, treptat, fiecare dintre noi în această societate ne delegăm sarcina de a avea grijă de ființa noastră altor persoane.
care unele în mod onest sunt interesate de sănătatea noastră, dar altele nu tocmai. Și atunci, exact ca și cel care când trece petrecerea de pietoni, chiar dacă are dreptul să treacă, totuși se asigură stânga-dreapta, că e responsabilitatea lui, în primul rând, să aibă grijă de viața lui. La fel și când e vorba de sănătate, fiecare dintre noi ar trebui să ne luăm friele vieții în propriile noastre mâini. Asta nu înseamnă să nu ținem legătura cu medicul de familie și așa mai departe, dar în mod sigur, nimeni în lumea aceasta nu este mai interesat de sănătatea mea decât mine. Da? Eu trebuie să fiu cel mai important pilon al sănătății mele, cel mai important, ființa care face cel mai mult în legătură cu asta. Din păcate, noi așteptăm ca sănătatea să ne o rezolve alții, dar a sosit vremea ca noi să fim împuterniciți să ne luăm frâiele vieții și inclusiv în legătură cu sănătatea în propriile noastre mâini. Și doTERRA exact asta ne oferă soluții cu care să putem să controlăm stilul nostru de viață Să ducem un stil de viață să. sănătos, da? Și atunci, ca să vă ofer așa o imagine vizuală, acum este reprezentat acest lucru, cel puțin pentru mine, poate o să vă ajute. Eu o văd așa, sănătatea noastră e ca o casă, da, de care noi avem grijă și care este sprijinită, are fundația sprijinită pe patru stâlpi principali, da? Fiecare stâlp vine cu ceva aparte și unul din acești stâlpi pe care vrem să-i ținem cât mai solizi și la înălțime ca să ne apărăm casa de orice furtun și maree și flux și reflux. Primul stâlp important este nutriția, adică să aducem în organism tot ce noi avem nevoie zi de zi, astfel încât organismul să se poată autogestiona. Pentru că dacă stăm puțin să ne gândim, niciodată nu trebuie noi să ne concentrăm acolo când ne-am tăiat sau ne-am rănit ca să se refacă organismul. El știe ce are de făcut și cu cât îl ținem mai sănătos și dăm tot ce are nevoie, cu atât rana se cicatrizează rapid și fără urme. Asta așa ca un mic exemplu doar. Se petrec alte lucruri și la nivel mai profund celular. Bun. Mergem mai departe și ziceam că avem soluții pe fiecare domeniu. Un al doilea stâlp foarte important al sănătății noastre este mișcarea și odihna. Știm cu toții îndemnul de la televizor cu mișcarea zilnic 30 de minute, eu aș zice chiar 30-45 de minute, pentru că mișcarea și nu trebuie neapărat să fie sport la sală, pur și simplu să ne mișcăm, o plimbare în natură de multe ori poate să facă chiar mai mult bine. Pentru că punem în mișcare sistemul limfatic, care nu are un sistem propriu de propulsie și este singurul sistem care ajută eliminarea toxinelor din organism. Pe de altă parte, odihna de calitate este la fel de importantă pentru că este singurul moment din zi sau singura perioadă din zi când organismul nostru cu adevărat are posibilitatea să se regenereze. Doar că în stresul din ziua de azi, multora le este foarte dificil să aibă parte de o odihnă de calitate. Și avem din nou soluții pe ambele părți, și cu uleiuri esențiale, cu amestecuri, cu creme care ne ajută atunci când este vorba despre sistemul scheletomuscular. Apoi vorbim despre stresul toxic. Asta înseamnă tot ceea ce ingerăm, inhalăm sau punem pe noi, substanțe chimice, sintetice care ne înconjoară din toate direcțiile. Gândiți-vă de la detergenții cu care ne spălăm hainele, cu care ne curățăm casa și pe care și inhalăm. Stăm în hainele respective cel puțin 8 ore pe zi și absorbim prin piele, care este cel mai mare organ al nostru. Gândiți-vă la toate pesticidele și nebunile pe care le luăm din hrana pe care le mâncăm și de aici ajungem la concluzia că e necesar să facem ordine, să ne luăm frâiele vieții în propriile mâini, să stabilim noi, să facem niște alegeri înțelepte și să ne orientăm întotdeauna către soluții cât mai curate. Și doTERRA ne oferă din plin acest lucru și soluții de detoxifiere pe lângă un stil de viață sănătos. Și apoi vorbim despre stresul emoțional, mental-emoțional și ăsta este al patrulea stâlp și dacă toți ceilalți trei sunt stâlpi pe care, să zicem, nu se petrec lucruri așa brusc de la o zi la alta, dacă am mâncat într-o zi ceva, nu știu, ce nu ne-a prit, nu neapărat se va vedea atunci, de pe zi pe alta, însă emoțional putem să provocăm într-adevăr modificări în organismul nostru la o emoție puternică, un conflict emoțional puternic, se poate reflecta și somatiza în organismul nostru
Și aici uleiurile intervin în primul rând și despre asta o să vorbim puțin mai încolo. Bun, haideți să vedem, de fapt, ce sunt uleiurile esențiale, pentru că nu sunt ceva nou, despre uleiuri esențiale se vorbește de mii de ani, ele sunt folosite de mii de ani din Antichitate, din Egiptul antic, în China antică, în India. Erau folosite uleiurile esențiale, erau folosite ca remedii, da? Pentru că plantele sunt cele pe baza cărora toată farmacia din ziua de azi, farmacia de sinteză, s-a născut studiind puterea naturii, a plantelor și descoperind acolo compuși chimici activi pe care a încercat, a urmărit să îi reproducă în sintetic laborator. În laborator, pentru că este mult mai ieftin să-i reproduci la modul acesta și să produci pe masă, în masă largă, niște substanțe mai ușor de controlat și mai la îndemână. Da? Oricum ați văzut și în filmulețul cu care am început foarte multe informații despre ce sunt uleiurile esențiale, însă ceea ce este foarte important să înțelegem este faptul că domeniul acesta a uleiurilor esențiale nu e ceva ce ține, știu eu, de științe ezoterice, de șamanism, chiar dacă are legătură cu aceste lucruri, este deja ceva care este studiat din punct de vedere științific și există mii de studii științifice care pun în evidență eficiența extraordinară a uleiurilor esențiale. Deci, repet, nu mai mergem pe presupuneri că ni se pare, că se zice, este vorba de studii științifice care toate pun în evidență faptul că uleiurile au efecte terapeutice, unele dintre cele mai spectaculoase și neașteptate. Dintr-un anumit punct de vedere, uleiurile esențiale sunt chiar cele mai studiate și mai folosite din antichitate, însă da, și știința din ziua de azi a venit, sunt sute de mii de studii care sunt făcute pe uleiurile esențiale, studii care de altfel au reliefat existența a sute de compuși chimici activi într-un singur ulei, obținut dintr-o singură plantă și încă nu le-au descoperit, nu i-au descoperit pe toți. Da? Așa se și explică efectul extraordinar de rapid și de eficient al uleiurilor esențiale pure cu grad terapeutic în clipa în care le utilizăm cum trebuie, pentru că toți acei compuși chimici care lucrează frumos la un loc sinergic sunt mult mai mult și sunt și natural pe bază de carbon, exact cum este și organismul nostru, sunt recunoscuți de către un organism viu și asimilați în mod natural și armonios și au un efect mult mai rapid și mai eficient decât un medicament care are un singur compus chimic și acela sintetic pe care organismul de cele mai multe ori nu știe cum să îl asimileze și ce să facă cu el. Bun, dar revenind la ce sunt uleiurile esențiale, sunt substanțe volatile extrase din plante, din diferite părți ale plantelor, din rădăcini, tulpini, flori, semințe, din rășini și în funcție de partea plantei din care este extras și în funcție de modalitatea de extracție, obținem o cantitate mai mare sau mai mică de ulei esențial și aici chiar să vă spun, vreau să vă spun de pe acum că prețul la uleiurile esențiale pure diferă în funcție de acest randament la extracție. Deci acel 20 de lei pe sticluță, nu conta de ce plante era obținut uleiul, este ceva imposibil de obținut atunci când vorbim despre uleiuri esențiale pure. Și acum haideți să punctăm trei lucruri extraordinare despre uleiurile esențiale de la doTERRA. Bineînțeles, sunt mult mai multe lucruri extraordinare, însă trei sunt cele pe care dorim să vi le punctăm în această seară și dacă le rețineți pe acestea, noi o să ne declarăm mulțumiți, înseamnă că ne-am atins obiectivul din această seară. Primul lucru extraordinar despre uleiurile esențiale de la doTERRA este că sunt 100% naturale și sigure. Da? Ele sunt obținute din plante care au crescut în mediul lor natural, pentru că doTERRA așa a optat nu să aibă ferme unde să cultive aceste plante într-un mediu, să zicem, care nu este mediul lor natural, ci pur și simplu le recoltează și le cresc în colaborare cu fermieri locali, exact acolo unde ele cresc în mod natural. Aceste uleiuri esențiale, 100% pure, sunt fără efecte secundare, nu generează dependență, sunt sigure pentru toate categoriile de vârstă, pornind de la copii până la persoane în vârstă. E important să înțelegem că
Un ulei esențial este de peste 50-70 de ori mai potent decât planta din care provine. Și vă dați seama că, de fapt, în uleiul esențial avem un concentrat de substanțe, da? Și chiar avem aici un exemplu pe slide că într-o picătură, o picătură de ulei de mentă conține echivalentul a 28 de cești de ceai de mentă. Da? Ce mi-am pus acum în palmă, echivalentul la 28 de cești. Deci sunt extrem de potente. De asemenea, legat de puritatea acestor uleiuri, doTERRA are un standard de calitate autoimpus, pentru că pe piața uleiurilor esențiale nu există niște standarde foarte clare. doTERRA, din respect pentru consumatori, și-a autoimpus un standard de calitate numit CPTG, Certified Pure Therapeutic Grade, uleiuri certificate cu grad terapeutic, prin care se obligă să treacă fiecare lot de ulei printr-o serie de teste. Sunt 8 teste mai importante, dar de fapt sunt câteva zeci de teste secundare care, să zicem, nu sunt întotdeauna menționate decât dacă intrăm mai în detaliu. Toate aceste teste, de fapt, ce ne asigură? Ne asigură faptul că în fiecare sticluță de ulei esențial avem un ulei 100% pur, dar nu numai atât, pentru că asta nu e suficient. Ne asigură și că profilul chimic al uleiului esențial din sticluță este un profil optim, care să asigure efectele terapeutice pe care noi le urmărim cu acel ulei. Da? Nu vrem niciodată să fie influențat ceea ce noi avem în sticluță de, nu știu, calamitățile naturale, poate oricând o ploaie acidă să vină peste cultura respectivă, și atunci aceste teste pe noi ne asigură că în fiecare sticluță avem fix ceea ce doTERRA caută să obțină din acea plantă, profilul chimic cel mai curat, cel mai pur și cel mai bogat profil chimic organic, da? Care provine din acea plantă. Pe fundul fiecărei sticluțe, acum nu cred că se vede, dar există un cod, da? Un cod pe care, dacă îl introducem pe un site terț, Source to You, da? Noi putem să aflăm absolut tot istoricul acestui ulei. Da? Avem profilul chimic, buletinele de analiză, sursa, lotul din care a fost îmbuteliat această sticluță de ulei și așa mai departe. Deci, practic, din acest știm punct, de fiecare dată ce avem în sticluță și în casă. Absolut. Din acest punct de vedere, doTERRA este singura companie de uleiuri esențiale din lume care își publică în mod transparent toate buletinele de analiză ale tuturor loturilor de ulei. La zi. Da. Al doilea lucru extraordinar despre uleiurile esențiale de la doTERRA este că sunt mai eficiente decât multe medicamente. Da? Și aici, când vorbim de probleme, să zicem, provocări de sănătate, da? Vorbim de fapt de două tipuri de provocări. Provocări care apar din cauza bacteriilor și provocări care apar din cauza virusurilor. Da? E bine, bacteriile întotdeauna, așa cum se vede în imagine, acționează la suprafața membranei celulare. În cazul în care avem o problemă generată de bacterii, un medic ne va recomanda un antibiotic și dacă l-a recomandat corect, e foarte probabil că va avea efect, da? Va distruge bacteriile, însă din păcate vom avea și parte și de efecte secundare. Flora noastră intestinală va fi grav afectată. Pentru că antibiotic înseamnă antibios, antiviață, și odată cu bacteriile va distruge exact orice altceva este cu viață în organismul nostru. Însă, într-un asemenea caz, dacă acționăm cu uleiuri esențiale, vom avea o eficiență cu totul extraordinară, însă fără aceste efecte secundare. Al doilea tip de provocare, cea generată de virusuri, este mai specială, pentru că virusurile acționează în interiorul celulei. Virusurile sunt mult, mult mai mici decât bacteriile și pot să pătrundă prin membrana celulară, intră în celulă unde se multiplică. Ei bine, uleiurile esențiale
o parte dintre ele, nu chiar toate, dar majoritatea uleiurilor esențiale sunt capabile să penetreze membrana celulară, da? Și să intre acolo și să combată sau să prevină procesul de duplicare a virusurilor. Da? Și din această perspectivă, medicina oficială nu are soluții. Nu există un medicament antiviral care să fie eficient. Da? Plus că, revenind la ideea aceea în care v-am spus că pe teste, pe studii s-au descoperit sute de compuși chimici activi într-un singur ulei, mai luăm la socoteală faptul că avem blenduri, adică amestecuri din mai multe uleiuri și că atunci când vrem să intervenim cu uleiurile, de obicei combinăm mai multe uleiuri, de aceea și doTERRA a făcut un pachet cu uleiurile de bază. În clipa respectivă avem sute, poate mii de compuși chimici care se combină între ei și în felul acesta organismul nostru va beneficia de lupta aceasta cot la cot alături cu uleiurile esențiale și niciodată un medicament de sinteză nu poate să facă același lucru. Dacă vă gândiți puțin și v-ați văzut vreodată la farmacie cu o rețetă și v-a spus farmacistul nu am să vă dau medicamentul acesta, dar vi dau pe acesta alalt pentru că are exact același compus activ, principiu activ. E vorba de un singur principiu activ, da? De obicei, un medicament pe asta se bazează. Restul sunt produse secundare. De aceea, uleiurile sunt atât de eficiente, pentru că sunt naturale, organismul le recunoaște și au mult mai mulți compuși chimici activi, principii activi care acționează. Și, repet, pot să pătrundă membrana celulară, să penetreze membrana celulară, da? Deci, al doilea lucru extraordinar despre uleiurile de la doTERRA este că sunt mai eficiente decât multe dintre medicamente. Al treilea lucru extraordinar despre uleiurile de la doTERRA este că sunt mai ieftine decât alternativele medicale tradiționale. Și aici poate unii o să gândiți, da, bun, dar sistemul medical este gratuit, deci nu poate fi nimic mai ieftin decât gratuit. Da? Însă, chiar și în sistemul acesta gratuit, dacă noi avem o problemă și ne deplasăm până la cabinetul medical și alte costuri care apar pe drum, o să ajungem să avem costuri mai mari decât o să ne coste cele câteva picături de ulei esențial pe care noi le utilizăm pentru a rezolva problema noastră. Pentru că vestea bună este că uleiurile esențiale se utilizează cu picătura. Da? Noi cumpărăm, da, un pachet, să zicem, de uleiuri, dar apoi le vom utiliza cu picătura și iese mult, mult mai ieftin decât ne-ar costa un tratament clasic. Cum să fim serioși, trăim în România și toți cei care sunteți aici știți că nu există de fapt sistem medical în România gratuit, da? Întotdeauna va trebui să plătim ceva acolo, dar da, categoric sunt mult mai eficiente și folosite cu picătura, ieșim întotdeauna mult, mult mai bine și mai rapid cu uleiurile esențiale. Bun. Și pe ecran aveți sintetizat încă o dată cele trei lucruri extraordinare pe care chiar ne-am dorit să le rețineți. Și o să le mai prezentăm încă în final ca să ne asigurăm că vi se vor întipări în minte. Bun, și dacă tot ne-am dus pe numărul acesta magic 3, continuăm cu cele 3 metode de utilizare a uleiurilor esențiale, 3 metode principale. Și întotdeauna vom alege să utilizăm, dacă se poate, în toate cele 3 moduri. Da? Și avem așa, prima metodă de utilizare a uleiurilor esențiale este cea aromatică, aromaterapie. Aromaterapie se cheamă și în clipa în care vom picura pur și simplu un ulei esențial în palmă, da? Și frecăm palmele de 2 ori și ducem la nas și inhalăm profund acel ulei și facem acest lucru de câteva ori, chiar urmărim să respirăm așa profund, măcar 15-20 de secunde să inspirăm și să ne bucurăm de aroma acelui ulei, pentru că uleiurile esențiale au niște particule volatile foarte fine care în clipa în care le inhalăm, ele vor ajunge, așa cum zicea Dan, penetrează membrana celulară, dar penetrează și membrana hematoencefalică. Și nervul olfactiv și sistemul olfactiv, de altfel simțul mirosului, este singurul care ajunge nefiltrat direct la nivelul sistemului limbic. Adică acolo de unde este reglat ritmul nostru respirator, ritmul cardiac, secreția de hormoni care controlează tot ceea ce se petrece în organismul nostru, emoțiile noastre și ajungem la stâlpul acela foarte important al sănătății noastre. Și de aceea e foarte important că atunci când mirosim ceva,
să ne dăm seama și să conștientizăm că vom declanșa în ființa noastră tot felul de efecte de care de cele mai multe ori nu suntem conștienți. Și aici vreau să fac doar o paralelă, nu neapărat corelată cu uleiurile esențiale, dar să vă dați seama cât de important este simțul mirosului pentru ființa umană. Dacă animalele încă își stabilesc teritoriile și recunosc membrii aceluiași grup pe baza simțului mirosului, noi oamenii am spune că nu ne bazăm atât de mult pe acest simț, însă este simț de bază al ființei umane, simț corelat cu sentimentul supraviețuirii. Și în clipa în care noi mirosim ceva, acel miros, în general, când avem câte o experiență impactantă în viață, noi automat o corelăm de cele mai multe ori inconștient cu un miros pe care l-am simțit în acel moment. Și aici vreau să vă dau un exemplu și chiar să vă gândiți la acest lucru. Dacă vă spun despre mirosul de dentist, cu siguranță, dacă ați trecut vreodată în viață pe la dentist, și marea majoritate am trecut, știm despre ce vorbim, chiar dacă nu există un miros de dentist, dar e mirosul acela specific, substanțele acelea cu care ne lucrează, mirosul acela când driluiește în dinte și avem așa o contracție lăuntrică, da? Ei, un sentiment care nu este plăcut. Pe de altă parte, dacă vă vorbesc despre mirosul de pâine caldă, cu toții, pentru câteva secunde, avem un moment de relaxare lăuntrică, ne simțim bine, pentru că la un moment dat, fie bunica ne-a făcut pâine și ne simțeam caldă și aburindă în casă și ne simțeam bine și în siguranță și iubiți. Așa ne condiționează mirosurile pe tot parcursul vieții noastre, fără să ne dăm seama, și în clipa în care acționăm cu uleiuri esențiale pure, cum avem la doTERRA, acele particule fine și toți acei principii activi, chimici din uleiurile esențiale, nu doar pe baza mirosului plăcut sau neplăcut ne condiționează, ci pur și simplu ajung și ne influențează secreția hormonilor, astfel încât în organismul nostru se produc la modul real modificări fizice. Bun. Plus că se declanșează emoții pozitive. Exact. Cu siguranță ați auzit de această teorie conform căreia una dintre cauzele fundamentale ale bolilor sunt emoțiile negative. E bine, când noi mirosim un ulei esențial, la nivelul subconștientului nostru se trezesc emoții pozitive, care dacă suntem sănătoși vor sprijini menținerea sănătății, dacă suntem bolnavi, ne vor sprijini acele emoții pozitive în procesul de vindecare. Și o glumă vreau să fac pe baza pandemiei. În pandemie avem o șansă fantastică că nu mai trebuie să ne tot ducem mâna la gură, ci ne punem direct pe mască, da? Ne punem o picătură de ulei și ne punem masca pe figură și vom face aromaterapie într-un mod foarte înțelept. Și așa cum ați văzut pe ecran mai înainte, erau și câteva uleiuri care apăreau acolo, da? doTERRA face tot felul de combinații, blenduri, așa se numesc ele. Avem și astfel de blenduri emoționale. Au și denumiri foarte intuitive blendurile de la doTERRA și când vedem pe un blend că scrie Peace, e clar că atunci când avem nevoie de o stare de pace, vom apela la acel blend, sau Motivate, când avem nevoie să fim motivați, să putem acționa, vom apela la acel blend și așa mai departe. Da? Deci prima modalitate de utilizare a uleiurilor este aromatică sau aromaterapie, fie că inhalăm direct din sticluță, fie că ne picurăm în palme și inhalăm de acolo, fie că difuzăm cu ajutorul difuzoarelor. Sunt niște aparate care pe bază de ultrasunete și apă, da, difuzează uleiurile în atmosferă, le pulverizează în particule foarte fine și la modul acesta vom purifica ambianța din încăperea respectivă, la modul real. Vom beneficia toți cei care suntem în încăpere și pe lângă că vom face aromaterapie, vor fi și niște arome extraordinare și ne vom vindeca emoțional, vor fi și niște arome extraordinare în încăpere, astfel încât toată lumea va fi încântată și fericită. A doua modalitate de utilizare a uleiurilor esențiale este prin aplicarea topică, adică punem exact pe noi exact acolo unde avem nevoie. Dacă vrem să aplicăm topic și să ne influențeze emoțional, vom avea grijă să aplicăm la punctele de puls, în spate, pe ceafă, pe plexul cardiac, să inhalăm. Pe de altă parte, dacă vrem să acționăm, nu știu, avem un disconfort abdominal, să zicem, la nivelul tubului digestiv, e logic că vom aplica topic uleiurile pe zona abdomenului, da? Pentru că le putem aplica și pe gambă și vor ajunge prin intermediul circulației sanguine, dar vrem să aplicăm cât mai aproape de zona afectată. În clipa în care aplicăm uleiurile esențiale topic, e bine întotdeauna să folosim un ulei purtător. Ulei purtător este orice fel de ulei vegetal,
de preferință cât mai pur la rândul lui, banalul ulei de măsline, de exemplu, extra virgin, dar sunt atâtea alte variante, ulei de sâmburi, de struguri, de avocado, de in, de cânepă, pe care le putem folosi în funcție de ce anume dorim să facem. Însă, cel mai recomandat ulei în astfel de situații este uleiul de cocos. doTERRA chiar are un astfel de ulei purtător, da? Uleiul fracționat de cocos, pentru că noi știm, mai ales că am remarcat și acum că sunt mai multe femei prezente, că uleiul de cocos la temperatura camerei este în variantă solidă și noi când vrem să facem diluții cu uleiuri esențiale avem nevoie de un ulei lichid. Uleiul de cocos de la doTERRA, uleiul fracționat, este un ulei lichid care vine cu proprietățile lui specifice, însă ceea ce ne interesează pe noi atunci când facem diluții cu uleiurile esențiale este faptul că acest ulei nu are miros, deci putem să-l combinăm cu orice fel de ulei esențial și vom păstra aroma acelui ulei esențial. Nu rângezește, lucru foarte important când vrem să facem diluții în roloane, sticluță cu biluță și să le avem la noi tot timpul, poate a la lung, da? Așa arată un rolon și folosim la modul acesta. Și în același timp nu este gras. Îl putem aplica pe piele și să ne masăm tot corpul și apoi să ne îmbrăcăm și să ieșim în oraș, pentru că se absoarbe foarte rapid în piele, are molecula foarte fină la rândul lui și din aceste motive este un ulei preferat pe care să-l folosim atunci când aplicăm topicurile esențiale. De fiecare dată le vom folosi cu picătura. Dacă atunci când folosim într-un difuzor ni se spune clar câte picături să punem în difuzorul respectiv raportat la suprafața încăperii, când punem uleiurile pe noi, întotdeauna vom alege să punem una, două picături pe suprafața respectivă, fie gata diluate dinainte, fie aplicând înainte un ulei purtător, pentru ca uleiurile să fie absorbite lent acolo la nivelul zonei în care le-am aplicat. Zone de interes, pe lângă zona de proiecție cu probleme, sunt de asemenea în tălpi, pentru că de acolo se absorbă în tot organismul, pe coloana vertebrală și pe spate, la punctele de puls, pentru că ajung foarte repede în sânge. Al treilea mod de utilizare a uleiurilor esențiale este pe cale internă. Atenție, nu toate uleiurile se folosesc intern. Și asta nu pentru că nu toate ar fi la fel de pure când vorbim despre uleiurile esențiale doTERRA, ci pentru că există plante care nu se consumă intern. Știm că și bunica ne zicea, aveți grijă, nu mâncați planta aia de pe șanț, chiar dacă vă vine să o încercați, pentru că nu vă face bine, dar ea ne făcea tot felul de cataplasme ca să ne ia tot felul de probleme cu ajutorul acelei plante. Și atunci, pe site-ul doTERRA, la fiecare ulei veți găsi o legendă, aceste litere pe care le și vedeți acolo afișate pe ecran, unde vedeți ATI, aveți aroma, că se folosește aromatic și topic și intern. Da? Unde vedeți doar A și T, se folosește doar aromatic și topic. Bun, pe lângă asta, dacă tot am vorbit despre aplicarea topică, la fiecare ulei mai aveți încă cel puțin o literă care se referă la aplicarea topică, respectiv N de la nediluat, S de la sensibil, pentru piele sensibilă diluăm, da? Aveți aici în imagine la uleiul de lămâie, și D, chiar cu roșu, se diluează clar. În cazul uleiurilor așa numite fierbinți, hot oils, sunt anumite uleiuri care au în compoziția lor compuși chimici de așa natură, nu le aplicăm niciodată direct pe piele fără să le diluăm anterior. Bun. Revenim la uleiurile esențiale pe care le putem ingera. Sunt și aici câteva modalități prin care putem să facem acest lucru. Fie să picurăm pur și simplu câte o picătură de lemon, de exemplu, uleiuri de citrice în apa de băut și să amestecăm bine și să bem la modul acesta. Pe de altă parte, putem să picurăm direct sublingual, atunci când uleiul se pretează la așa ceva, sau putem să folosim atunci când e cazul să intervenim, să zicem, într-o situație acută și să intervenim, să susținem organismul și poate trebuie să folosim mai multe uleiuri, poate și uleiuri fierbinți, folosim o astfel de capsuliță vegetală, da? E o capsuliță pe care o desfacem, pur și simplu, picurăm în ea combinația de uleiuri pe care dorim să o folosim, câteva picături, închidem capsulița și o bem cu apă și facem lucrul acesta de 3-4 ori pe zi cel puțin, tot la 3-4 ore, pentru că ele fiind naturale, pe bază de carbon, cum vă ziceam, pur și simplu sunt recunoscute de către organism, folosiți, principii activi merg acolo unde sunt necesari și sunt eliminate din organism în 3-4 ore. Bun, acestea sunt cele trei modalități de utilizare a uleiurilor esențiale și atunci când vrem să ne susținem cu adevărat organismul, pe lângă că facem prevenție și o să vedeți imediat cum folosim uleiurile esențiale, că o să vi le prezint pe cele de bază, care n-ar trebui să lipsească de la nimeni din casă,
Pe lângă asta, le folosim pur și simplu în orice mod, oricând dorim, ceea ce noi am descoperit din clipa în care ne-am îndrăgostit de aceste uleiuri esențiale acum 3 ani jumate este faptul că la noi nu trece nu o zi, nu trece o oră fără să folosim într-un mod sau altul uleiurile esențiale, pentru că am văzut cum ne ajută și ne susțin. Și nu vă ascund faptul, chit că nu neapărat ăsta este motivul pentru care ne-am întâlnit, dar noi nu ne-am mai confruntat cu nimic, dar noi nu s-a mai legat nimic de atunci, da? Nu înseamnă că n-au venit către noi tot felul de amenințări sezoniere, însă am avut de fiecare dată la îndemână soluțiile și am apelat la ele din prima secundă, da? Pentru orice fel de durere în gât, durere de urechi sau alte simptome. Bun. Și mergem mai departe și o să începem să vorbim despre uleiurile de bază. Înainte vreau să puntez dacă aveți anumite întrebări, vă rugăm să vi le notați și în partea finală a întâlnirii. Să le scrieți pe chat. O să, de fapt, să le scrieți pe chat, da, și în partea finală o să urmărim să vă și răspundem, ca să nu fragmentăm foarte mult prezentarea și așa avem foarte, foarte multe lucruri să vă prezentăm și vrem să ne încadrăm într-un timp decent. Bun. Acum, ziceam că am ales să vă vorbesc despre 10 uleiuri de bază pe care doTERRA a considerat că sunt necesare să le avem în casă ca să putem să ne apărăm, să intervenim în orice fel de situație care apare în mod obișnuit în orice familie. Da? Obișnuită. Puteți să vă gândiți la orice fel de amenințări, orice fel de situații și cu acestea 10 uleiuri, în principal, putem rezolva problema. Și ele au fost aduse într-un pachet despre care o să vorbim la sfârșit, cu un avantaj extraordinar și financiar, cu multe avantaje, cu reduceri, cu difuzorul acela pe care îl vedeți în imagine gratuit, dar despre asta vorbim la sfârșit. Haideți să vedem care sunt cele 10 uleiuri pe care doTERRA consideră că e bine să le avem cu toții în casă. Și o să începem cu a vă spune că între cele 10 uleiuri avem 6 single oil-uri, adică ulei dintr-o singură plantă și ele vor avea chiar denumirea plantei respective, și 4 blenduri sau amestecuri, fiecare cu denumiri generice foarte clare, adică dacă spun, o să vedeți, da? Dacă spun air, adică aer, denumirile sunt în limba engleză, e clar că ne referim la ceva ce ne susține sistemul respirator. Dacă spun zengest, intuitiv ne dăm seama că e ceva ce are legătură cu digestia, zen, deci ne susține sistemul digestiv și așa mai departe. Bun. Și o să începem cu uleiul de lămâie. Uleiul de lămâie este un ulei foarte special pentru că are efecte purificatoare deosebite. Este recunoscut pentru efectele purificatoare asupra aerului, asupra suprafețelor. Cu alte cuvinte, putem să-l difuzăm pentru a purifica aerul în căperea în care suntem sau să-l inhalăm. Putem să ne creăm cu el soluții de curățare și sanitizare în casă, pur și simplu 20 de picături de ulei de lămâie și apă. Și dacă vrem, putem să adăugăm și niște oțet și ne-am creat o soluție naturală, fără niciun fel de produs care să ne facă rău, de sanitizare și curățarea suprafețelor, scoate tot felul de pete și urme de pix, că tocmai a vorbit ieri cu o prietenă despre asta. Dar, foarte important, efectele lui de purificare acționează extraordinar și în organismul nostru și de aceea vom alege să folosim uleiurile de citrice și lemon în general sau în principal, să-l adăugăm la fiecare pahar cu apă. Știm cu toții cât este de importantă hidratarea și să bem minimum 2 litri jumate vara de apă pe zi sunt necesari, apă plată. Știu de asemenea că mulți și eu la rândul meu m-am confruntat cu asta, multora nu le place să bea apă pur și simplu. Beau tot felul de alte nebunii și combinații, însă apa este singura care ne hidratează la modul real. Gândiți-vă că orice alte alcool, băuturi pe bază de cafeină, nu vorbim de sucuri carbogazoase și alte nebunii, ne deshidratează, dar chiar și unele tipuri de ceai. Și atunci apa este cea care ne hidratează cu adevărat și când adăugăm în fiecare pahar cu apă picătura de citrice, de lemon, de exemplu, vom avea efecte purificatoare de la nivelul tubului digestiv până la nivelul sistemului limfatic, cel pe care noi trebuie să-l ajutăm ca să eliminăm toxinele din organism. De ce vrem să facem această purificare zilnic, acest detox blând zilnic? Pentru că zilnic aducem în organism, prin mediul în care trăim, tot felul de toxine și vrem să ne ajutăm organismul la modul acesta. Uleiul de lămâie este recunoscut și pentru efectele sale antimucolitice în caz de congestie nazală și mucus. Ne ajută în amenințările sezoniere, da, primăvara, toamna, că și iarna, când vin cu tot felul de amenințări.
Apoi sprijină tractul urinar. Pur și simplu, funcționarea rinichilor este un ulei pe care îl recomand cu toată căldura când avem probleme de calculi renali. Da? Mergem mai departe. Are un miros fresh, proaspăt, cum vă puteți imagina, și poate fi folosit în toate cele trei moduri. Și vom vorbi acum despre uleiul care a primit titulatura de regele uleiurilor și îl avem în acest pachet, este uleiul de tămâie. Există o vorbă, atunci când nu știi ce să folosești, folosește uleiul esențial de tămâie. Pentru că este un ulei extrem de versatil, cu niște proprietăți absolut extraordinare datorită profilului chimic pe care îl are. Și uleiul de tămâie, obținut din rășina de tămâie, este un ulei care este recunoscut pentru că reduce inflamațiile, are efecte extraordinare în plan emoțional, da? Ne ajută să ne interiorizăm, deloc întâmplător tămâia a fost folosită în tot felul de ritualuri religioase, ne ajută în meditațiile noastre, în stările de rugăciune și așa mai departe. Cu alte cuvinte, ne ajută să ne regăsim axul nostru lăuntric, să ne interiorizăm. Susține funcția sistemului imunitar, este puternic antioxidant și amplifică eficiența oricărui alt ulei, motiv pentru care îl vom adăuga în orice fel de protocol. Este un ulei care este regenerant celular și tisular și din acest motiv nu vă gândiți doar la, răni și probleme când avem nevoie să regenerăm, pur și simplu noi, doamnele, vrem să ne menținem pielea cât mai tânără și vibrantă o perioadă cât mai lungă de timp și de aceea face parte din regimul zilnic de îngrijire, îl aplic în crema de față și mi-l aplic pe față și în felul acesta creez acest efect de regenerare celulară. Și nu e vorba numai de un efect estetic, ci e vorba de faptul că pielea devine sănătoasă. Da? Și vorbim chiar la nivel de producție de colagen și elastină și miroase extraordinar și îți dă un sentiment de liniște lăuntrică și pace și sprijină sistemul nervos. Și vom vorbi în continuare despre două uleiuri așa numite antibiotice, ziceam că antibiotic înseamnă antiviață, eu prefer să le denumesc eubiotice, și anume melaleuca și oregano, melaleuca sau titri. Mulți îl recunoașteți ca uleiul de titri sau orbore de ceai, da? Este un ulei care a fost folosit intens în al doilea război mondial de către australieni, făcea parte din ranița soldaților australieni, pentru că este recunoscut pentru efectele sale antiseptice, puternice și în orice fel de probleme de piele, scalp, tăieturi, iritații, uleiul de melaleuca este absolut extraordinar. Probleme ale unghiilor, de exemplu, provocări ale sezonului rece, din nou că ziceam că este eubiotic. Probleme de cavități. Și mai ales în această perioadă, știți de ce, e chiar foarte bun, că se cam irită gâtul la multă lume și luat cu miere și de asemenea administrat și intern în capsulă, după niște protocoale despre care o să vă spună persoanele care v-au invitat la această prezentare. Rezultatele sunt absolut spectaculoase. Dar să-l reținem în principal pentru orice fel de probleme ce țin de piele și aici gândiți-vă de la pur și simplu faptul că mai apelăm și noi femeile la lamă să ne mai radem pe picioare, dar nu există un produs mai blând și mai eficient, pur și simplu să-l aplicați direct câteva picături pe zona respectivă, nu se va irita, va avea un efect răcoros și automat pielea va fi mult, mult mai încântată sau după, de exemplu, un detartraj este extraordinar pe gingii. Eu spune, pielea este numai mult mai încântată, ci extrem de încântată. Voi. Eu chiar îl recomand bărbaților în loc de aftershave, melaleuca este extraordinar. Mergem mai departe, un ulei recunoscut ca fiind cel mai puternic antibiotic natural, rețineți ghilimelele la antibiotic, este uleiul de oregano. Acum, evident că orice denumire care v-a sunat cunoscut, putem să folosim uleiul respectiv ca să ne asezonăm diverse deserturi, în cazul lămâii sau nu numai salate, oreganul la tot felul de sosuri, însă rețineți că fiind atât de puternice, nu vă recomand să picurați o picătură de ulei de oregano de la doTERRA în sosul respectiv, pentru că nu o să mai mâncați decât oregano, da? Cu scobitoarea vom învârti în scobitoarea înmuiată în uleiul de oregano, vom învârti în sos. Dar revenim la proprietățile lui.
în lupta cu microorganismele nocive. Și de aici puteți să extrapolați puțin și să vă gândiți la orice ne-ar putea ataca pe orice natură, fie la nivel tegumentar, fie la nivelul unghiilor. Orice fel de probleme, sunt foarte mulți care se confruntă cu tot felul de probleme la nivelul unghiilor, da? Și putem să aplicăm uleiul de rogan direct acolo pe unghie și rezolvăm probleme. Avem în jurul nostru situații de ani de zile cu tot felul de creme încercat, tot felul de soluții de probleme la nivelul unghiilor și problema a revenit, nu s-a rezolvat, da? Tot felul de micoze. Și aplicat uleiul de oregano s-a rezolvat problema în câteva zile sau săptămâni la probleme care au durat ani de zile. Vă dați seama că acolo a durat puțin până să crească unghia sănătoasă. Însă, uleiul de oregano susține sănătatea tractului digestiv, pentru că știm că pot să ajungă acolo tot felul de paraziți și nebunii care să ne încurce. Este un puternic suport antioxidant, de asemenea ajută tractul urinar, îl folosim oricând, apelăm la el oricând într-adevăr simțim că organismul nostru are nevoie, se luptă cu ceva și are nevoie de ajutor. Deci este artileria grea. Deci oreganul face parte din artileria grea și când e o problemă mai consistentă, apelăm la el. Exact. Remarcați la uleiul de oregano că are un D cu roșu, adică este un ulei fierbinte și întotdeauna îl vom dilua înainte de a-l folosi. Nu este un ulei când pe care îl folosim topic pe piele. Nu este un ulei pe care să ți-l picuri pur și simplu sublingual sau să-l pui în paharul cu apă, în niciun caz, doar în capsuliță vegetală sau în miere sau... Da. Bun, mergem mai departe și vom trece la următorul ulei. Și dacă până acum am vorbit despre uleiuri singulare, obținute dintr-o singură plantă, vom vorbi acum despre primul blend sau amestec de uleiuri. Este vorba despre On Guard. Acum, aș vrea să vă spun, pentru cei care nu știți și n-ați încercat uleiurile de la doTERRA acum, cum miroase acest ulei. Și miroase a Crăciun. Deci așa cum miroase Crăciunul, a portocală și a scorțișoare și a cuișoare și unul zic că miroase a vin fiert, da? Pentru că într-un vin fiert punem tot felul de condimente de genul acesta, are un miros absolut extraordinar și gândiți-vă că se poate folosi în toate cele trei moduri. De la faptul că îl adăugăm în difuzor până la faptul că îl punem pe noi, dar avem grijă să-l diluăm înainte de a-l pune pe noi, pentru că blendul On Guard, așa cum îi spune și numele, este un blend pentru a ne susține sistemul imunitar. Ne protejează, ne pune în gardă. Din acest motiv vom vrea să-l utilizăm zilnic. Fie că folosim 2-3 picături luate intern, în ce variantă dorim noi, fie într-un ceai, într-un smoothie, într-un muesli luat de dimineață sau în iaurt, în miere, în ce variantă dorim noi. Vrem să luăm și intern. Copiilor le vom aplica uleiurile în tălpi și pe coloană diluate. Întotdeauna diluția o vom face pe categorii de vârstă, despre asta găsiți și pe grup, mult mai detaliat și cu persoanele cu care v-au invitat veți ține legătura și veți primi toate aceste informații, pentru că întotdeauna uleiurile fiind atât de puternice, le vom folosi, vom dilua uleiurile pe categorii de vârstă. Ca să vă faceți așa o idee, preventiv, punem picătura și anul la copii, adică la un copil de un an vom pune o picătură de ulei esențial, să zicem On Guard, într-o astfel de sticluță de 10 ml, cu alte cuvinte, 2 lingurițe de ulei de copor și la modul acesta vom folosi preventiv. Când vrem să acționăm mai în forță, dublăm sau triplăm cantitatea, dar nu exagerăm, pentru că sunt foarte puternice. La ce ne ajută acest blend On Guard, pe lângă faptul că ne va da și sentimente extrem de pozitive în clipa în care îl inhalăm, pentru că el conține și citrice, citricele ne bine dispun, ne fac viața mai frumoasă, condimentele de asemenea ne dau o stare de încredere, este un ulei care acționează împotriva tuturor amenințărilor sezoniere. Dar știu că ne tot auziți cu termenii ăștia și nu le spunem pe nume, există niște motive pentru care nu le denumim pur și simplu, pentru că vrem să folosim generic și să vă gândiți la orice poate să vină către noi, ar fi mult prea multe de denumit, dar orice poate să vină ca amenințări sezoniere, orice fel, de orice natură, să ne afecteze într-un fel sau altul, în mod obișnuit, întâlnit în orice familie, gândiți-vă la aceste uleiuri care ne susțin. Susține funcția sistemului imunitar, a sistemului respirator, este antiseptic puternic și folosit în curățenie, fie că ne facem noi soluții, fie că doTERRA a ales să facă, pe bază, pornind de la acest blend On Guard, avem detergent de haine, avem detergent universal, evident le diluăm, și putem să ne curățăm toate suprafețele, să le sanitizăm, să, și să avem în felul acesta soluții
naturale pe care le folosim în casă. Și aveți acolo o grămadă de alte variante, inclusiv pentru îngrijirea cavității orale. Avem pastă de dinți cu acest gust și această aromă și aceste efecte ale uleiurilor, la care încă mai sunt adăugate câteva uleiuri, cum ar fi uleiul de mentă în acea pastă de dinți și uleiul de mir. Nu conține, în schimb, peroxid și nu conține flor, da? Este o pastă de dinți absolut extraordinară. Și apă de gură, deci avem soluții pornind de la acest blend On Guard, pentru că este absolut extraordinar în lupta cu orice fel de elemente nocive care ne-ar putea face rău. Un alt blend e primul care nu știu unde a ajuns, da? E primul despre care v-am vorbit în această seară, e cel cu care mi-am ajutat nepotul și care nouă ne-a aprins un beculeț puternic și care ne-a schimbat viața, pentru că am zis că dacă un singur ulei, da, poate să facă acest lucru și doar difuzat, oare ce pot face când le folosim mai multe și le combinăm între ele? Și am văzut și experimentăm de atunci zi de zi acest lucru și rămânem cu toate astea în continuare uimiți după 3 ani și jumătate, cu toate că știm la ce să ne așteptăm, de fiecare dată ne uimesc în mod pozitiv și benefic. Blendul Air este, așa cum îi spune și numele, un blend pentru respirație. Din aceste motive îl vom aplica, îl vom pune în difuzor, da? Îl vom difuza pentru că ne ajută să respirăm, îl vom inhala din sticluțe sau din palmă, dar îl vom aplica și topic. Întotdeauna când simțim că avem probleme, da? Tot ce ține de sistem respirator, vrem să-l aducem pe zona plămânilor, pe piept, în spate, pe spate, în zona plămânilor, îl aplicăm topic și îl inhalăm și la modul acesta curățăm, practic, purificăm sistemul nostru respirator. Este blendul pe care eu îl folosesc pe mască, apropo de gluma lui Dan. Eu nu aș suporta să port masca, pur și simplu, nu aș putea să respir cu ea. Și acest blend conține, pe lângă alte uleiuri, și melaleuca, acel antiseptic puternic, conține și uleiul de lămâie, care vine și ne bine dispune și este purificator. Și menta. Conține și mentă, care este extraordinară pentru că susține oxigenarea celulară, adică exact ceea ce nouă ne lipsește în clipa în care nu putem să respirăm acolo. Și este un blend absolut extraordinar care ne susține sănătatea tractului respirator în orice condiții, da? Adică atunci când vrem să avem grijă de noi, apelăm întotdeauna la acest blend Air și este unul din blendurile sau din uleiurile care, de exemplu, face parte din trusa noastră de mașină alături de On Guard. Sunt niște uleiuri pe care noi le avem în permanență în mașină. Iar din toamnă până în primăvară, la noi în permanență se difuzează zilnic Air și On Guard. Da? Pentru că această combinație este cea mai potrivită pentru a preveni tot felul de lucruri care se pot petrece în sezonul rece. De ce? Pentru că vrem să ne susținem sănătatea sistemului respirator, că practic toate nebunile pe acolo pătrund, și sănătatea sistemului imunitar, da? Să ne susținem sistemul imunitar. Și am ajuns la un al treilea blend care mie iarăși mi-a schimbat viața, pentru că și aici o să vă dau așa din casă. Eu eram o persoană cu, și sunt în continuare, o persoană cu un colecist septat. Asta înseamnă că bila mea se elimină mai greu și în consecință aveam tot felul de simptome și efecte nedorite de la acest lucru. Și viața mea s-a schimbat din clipa în care acest blend Zengest a pătruns în ea și am început să-l folosesc. Oricând mâncam ceva ce știam că este potențial să-mi facă rău, apelam la blendul Zengest, pur și simplu, picurat în apă. Este din nou un amestec din vreo 7-8 uleiuri, uleiuri digestive, toate absolut extraordinare. Din punctul meu de vedere are un gust extraordinar. Gândiți-vă la un amestec de fenicul cu anason, cu mentă, cu n-are ce să nu-ți placă acolo. Și pur și simplu, eu îl adaug în apa de băut, o picătură, de fiecare dată, nu fiecare zi neapărat, pentru că contează foarte mult ce mănânc, da? Dar dacă știu că am mâncat ceva ce nu, cu care nu mă împac foarte bine, categoric mă asigur, nu stau să mă apuce ceva, mă asigur că iau acest blend și n-am mai avut probleme de atunci, de niciun fel. Este un blend la care să apelați atunci când vă confruntați cu senzații de baloneare sau gaze, greață, fie și greață matinală sau rău de mașină, rău de mișcare. Este un blend care pur și simplu puteți să-l picurați pe o bucată de vată și pus acolo la sistemul de aerisire al mașinii sau să ne-l aplicăm direct pe abdomen, topic, da?
cu puțin ulei purtător. La copii este extraordinar, pentru că știm, în general, copiii suferă de acest rău de mișcare în mașină. Când ne confruntăm cu tot felul de, orice fel de probleme legate de tubul digestiv, gândiți-vă la orice dintr-o parte în alta a spectrului, pentru că el vine și reglează, pur și simplu, armonizează, echilibrează modul în care se desfășoară lucrurile în sistemul nostru digestiv. Însă, vedeți acolo pe ecran și merită să menționăm, datorită uleiurilor care intră în compoziția acestui blend, cu toate că el este un blend digestiv, putem să-l folosim cu succes și atunci când ne confruntăm cu probleme ale sinusurilor. Și dacă tot am vorbit de asta, blendul Air, folosit cu succes în orice fel de probleme ce țin de sinusuri și de toate cavitățile, tot ce ține de căile respiratorii, însă inclusiv pentru sfărăit. Și nu ca să sfărăim, ci din potrivă, persoanele care se confruntă cu așa ceva, acum nu vă imaginați că dacă e din cauza unei devieri de sept o să aducă septul în poziție normală, însă apar acolo tot felul de obstrucționări, fiind un ulei care ne deschide căile respiratorii datorită peppermintului și le purifică, ne ajută să respirăm mai normal și toată lumea a remarcat efecte extraordinare și în acest sens. Reținem blendul Zengez pentru orice fel de situații legate de tubul digestiv. Nu mai vorbim despre faptul că oricând ne vom deplasa undeva, l-avem cu noi, că nu știm ce vom mânca prin alte țări. El face parte din trusa noastră de mașină pentru toate motivele menționate și am grijă să îl am tot timpul la îndemână, pentru că mi-a făcut extraordinar de mult bine și am putut să ajut pe mulți cu acest blend. Și acesta face parte din trusa de mașină. Exact. Care urmează. Blendul Deep Blue este al patrulea blend despre care vă vorbim și este un amestec, iarăși, din mai multe uleiuri care adresează sistemul scheletomuscular. Adică articulații, sistem osos, sistem muscular și de aici puteți extrapola orice fel de probleme de articulații, de musculatură, da? Fie că am fost la sală și am făcut o febră musculară, garantat, masat acest blend pe zonă, vă scapă de febra musculară, avem în echipă măsurat pe ceas în 15 minute, da? O febră de aia musculară urâtă în care mușchii deja se blochează, sunt tari. Orice fel de tensiune musculară sau orice fel de alte tensiuni la nivelul capului, a coloanei vertebrale, puteți să vă gândiți chiar la dureri de cap sau așa mai departe, putem să apelăm cu încredere la acest blend aplicat pe tâmple, pe frunte, în spate, pe ceafă, masat puțin și o să remarcați efecte absolut extraordinare. Așa cum remarcați, el se folosește doar topic, da? Îl aplicăm topic și persoanele cu piele sensibilă îl diluează. Și ajungem la ultimul ulei din cele 10 și nu l-am lăsat deloc întâmplător la urmă, uleiul de mentă. Vă ziceam că este uleiul cu care am fost cei mai familiarizați și în continuare cred că se folosește poate cel mai mult cel la noi mai în casă, mult la noi în casă. Și face parte și din trusa de mașină. El de altfel se regăsește în Zengest, în Air, în Deep Blue. V-am spus deja că amplifică absorpția oxigenului la nivel celular. Este un ulei energizant, revigorant. Este un ulei la care apelăm atunci când vrem să ne putem concentra, să ne putem focaliza. Poate suntem obosiți și mai avem nevoie să continuăm cu un proiect, cu un drum, conducem mașina, motiv pentru care îl avem în mașină. Ne deschide căile respiratorii. Sentimentul pe care l-ai în clipa în care îți picuri o picătură în palmă, iei puțin din aia și îl pui și pe cerul gurii și îți masezi puțin pe tâmple și pe frunte și pe ceafă, este că efectiv îți respiră creierul. Ce sentiment mai benefic să ai dacă tot e vară și e cald, da? Putem să-l folosim pur și simplu când ne confruntăm cu orice fel de stel de căldură, fie că țin de perioada prin care trecem, fie că vorbim de alte stări prin care organismul trece atunci când se confruntă cu tot felul de amenințări sezoniere, da? Scade căldura, aduce temperatura organismului în limite normale, uleiul de mentă, reținem pentru asta, împrospătează respirația și cavitatea bucală. De ce să apelăm la tot felul de pastiluțe și gume și așa mai departe, când pot să iau puțin, nici măcar o picătură, puțin iau de pe sticla de mentă și îmi pun pe limbă și mi-am împrospătat și igienizat cavitatea bucală și este suport extraordinar digestiv.
Acesta este uleiul de mentă și le reținem pe toate folosite exact așa cum apare acolo în legenda respectivă, combinate între ele. În clipa în care ne confruntăm cu ceva, și aici chiar vreau să vă dau un exemplu dacă dai mai departe. Exact aici, da, voiam, da? Că dacă tot vorbim despre testimonial... ar mai trebui să avem ulei, exact, lavandă, acum l-am văzut. Uleiul de lavandă, ăsta este ultimul pe care vi-l prezentăm, se pare, este recunoscut ca fiind cel mai blând ulei. Dacă uleiul de tămâie este regele uleiurilor, lavanda este cumva regina sau prințesa. Este un ulei extrem de blând, cu toții recunoaștem planta de lavandă, am auzit despre ea, când ne gândim la lavandă, ne gândim la ceva relaxant, odihnitor și lavanda are astfel de efecte, însă în plan emoțional, da, ne ajută când ne confruntăm cu sentimente anxioase, când nu ne putem odihni, ne asigură un somn odihnitor, pur și simplu difuzată, chiar împreună cu aer la culcare, lavanda cu aer ne dă astfel de stări extraordinare, aplicată pe tălpi, dar o reținem și pentru efectele extraordinare asupra pielii și scalpului. Când ne confruntăm cu orice fel de probleme de piele, iritații, despre cum vorbeam împreună cu melaleuca, de exemplu, este extraordinară. Dacă mai adăugăm și tămâia în combinație, efectul este extraordinar. De asemenea, pentru orice fel de tăieturi, răni, aplicată direct acolo pe rană, va ajuta la cicatrizarea rapidă, este antiseptică și totul se va petrece rapid și fără să lase urme. În caz de arsuri casnice, tot așa împreună cu melaleuca și tămâia este extraordinară și în caz de arsuri solare, pur și simplu, ori de sine stătător, ori împreună cu melaleuca, efect garantat, l-am testat, din păcate, reușesc cumva să testez în fiecare vară, că îmi place să citesc la soare și mă uit acolo cu spatele în sus, dar se reface rapid pielea, da? Pentru că câteva ore este exact complet regenerată. Da? De asemenea, o reținem și pentru atenție și concentrare. Fiecare ulei vine cu, așa cum ziceam, cu compușii lui chimici proprii, care acționează și dacă, de exemplu, uleiul de mentă este uleiul principal la care apelăm atunci când ne confruntăm cu tensiuni, dureri la nivelul capului, lipsă de focalizare, de concentrare, senzație de neclaritate, în unele situații, pentru astfel de stări putem să apelăm la uleiul de tămâie sau chiar sau Deep Blue, sau chiar la lavandă. Poate că starea noastră de neplăcută este corelată cu, nu știu, o stare de tensiune crescută, să zicem, sau, da? Și atunci apelăm la lavandă. O combinație foarte bună de uleiuri pentru dormit este lavanda împreună cu blendul Air. La noi, ai zis? Ai zis asta? Da, am zis asta, exact. La noi în fiecare seară, da, Dan este responsabil cu asta și el picură, noi așa alegem să picurăm pe pernă, într-o parte aer, într-o parte lavandă și pe perna fiecăruia și la modul acesta. Să știi că pune pe ambele părți și aer și lavandă, ca să fie stereo. Așa, bun. Acestea sunt cele 10 uleiuri și înainte de a trece mai departe și ne apropiem ușor de finalul primei părți, vreau să, apropo de testimoniale, vreau să vă dau un exemplu de ce am avea nevoie, cu toți începem de undeva, da? Vreau să fac o mică paranteză, văd că sunt persoane care ridică mâna, să știți că aveți chat, da? Deci puteți să ne scrieți pe chat, faptul că ridicați mâna, noi o luăm că ne salutați. Bun, revenim. De ce a ales doTERRA să pună aceste 10 uleiuri într-un astfel de pachet Home Essentials Kit, îi spune, necesar în orice casă sau familie? Și vă dau un exemplu. În clipa în care ne confruntăm cu ceva mai serios, da? O amenințare de sezonieră, de primăvară, toamnă, iarnă, ceva de genul acesta, care se lasă cu tot felul de stări febrile, cu gât iritat, înroșit, probleme la modul acesta, dureri de urechi și așa mai departe, mucișor și alte simptome. Vom apela la o combinație denumită generic FLUM, da? De la primele litere de la fiecare ulei, respectiv F de la frankincense sau tămâie, este uleiul pe care am zis că îl adăugăm în orice combinație, da? L de la lemon, pentru că este purificator și detoxifiant. O de la On Guard, blendul pentru sistemul imunitar, vrem să ne susținem sistemul imunitar. O de la oregano, am menționat deja de ce, și M de la melaleuca, da?
Și aceste 5 uleiuri le vom difuza, le vom aplica topic, le vom lua eventual în miere, dacă avem probleme la nivelul gâtului. În capsulă cel mai bine. Pentru copii facem diluții conform vârstei și le folosim și garantat, din experiența personală, dacă tot am scris acolo testimoniale, într-o zi, o zi jumate, de cele mai multe ori, dacă am aplicat din start, am rezolvat problema. Așa vă ziceam că noi de 3 ani jumate nu s-a mai legat nimic de noi, pentru că am avut grijă de fiecare dată, de la primele semne, să intervenim. Bun, și haideți să vedem, Dan ne mai reamintește încă o dată de ce sunt, care sunt cele 3 lucruri care pe noi ne-au uimit, faptul că sunt 100% naturale și sigure și sunt mai eficiente și cred că deja ați putut să înțelegeți cum și de ce, combinând picăturile astea, avem la îndemână, ne simțim mai sigure și noi femeile suntem cele care avem grijă în general de sănătatea familiei și când știi că ai în casă la orice oră din zi și din noapte soluții la care să apelezi, nu știu dacă știți, dar în general eu n-am copil, dar am nepot și întotdeauna i-a că vinerea seara, dacă se poate ceva, ca să nu poți să acționezi cu nimic. Având uleiurile în casă, știm că oricând acționăm și până dimineața e bine. Bun, cum putem să achiziționăm aceste uleiuri esențiale? Pentru că am vorbit despre câteva, am văzut ce știu să facă câteva dintre ele, sunt multe uleiuri și blenduri la doTERRA care ne pot ajuta. Și avem din nou 3 modalități în care putem să achiziționăm aceste uleiuri. Prima modalitate este la preț întreg, de raft sau retail, lucru pe care nu-l recomand nimănui pentru că avem alte 2 modalități mult mai bune, dar cei care chiar doriți să încercați marea cu degetul, vă dăm un link, pe baza acelui link vă faceți comandă direct la doTERRA, vă vin produsele acasă și doTERRA vă și trimite informații din când în când despre aceste uleiuri. Însă, avem alte 2 modalități mult mai bune cu reducere. Și anume, la preț redus de depozit, asta înseamnă că vă creați un cont, vă ajutăm, că ăsta este rolul nostru, să vă ajutăm să vă creați un cont de membru doTERRA, membru consumator, și astfel aveți acces la un preț cu 25% mai mic față de prețul retail, da? Față de prețul întreg. Este prețul de depozit, da? Prețul acesta cu 25% discount este prețul de depozit. Cum creăm un cont? Pe baza unei taxe de 24 de euro, 23,75, se creează contul și punem în coșul de produse, produsele dorite în funcție de ce situații aveți în familie. Însă, există o a treia modalitate care este și mai bună și care vine cu un preț chiar mai mic decât prețul de depozit, dacă alegem și găsim împreună că vi se potrivește un pachet, există mai multe pachete predefinite de către doTERRA, pachete de înrolare, așa se numesc ele, sau de înregistrare în sistem, pachete cu care ne creăm contul doTERRA și la aceste pachete avem reduceri față de prețul de depozit. Da? Și reducerile sunt chiar substanțiale. Acum, în e-mailul pe care o să-l primiți în urma acestei întâlniri, toți cei care v-ați înregistrat la noi, de exemplu, pe eveniment sau cei care v-au invitat, o să vă mai ofere niște informații. Noi o să vă trimitem un e-mail cu mai multe informații, inclusiv cu lista de prețuri, cu lista pachetelor de înregistrare în sistem, ca să putem discuta împreună pe caz concret, să vedem și să calculăm, să vedem care este varianta care vi se potrivește cel mai bine. Și vă spun din start că, în funcție de ce o să aveți nevoie și vedem că aveți nevoie, căutăm să vedem dacă găsim un pachet. Pentru că, la pachetele de înrolare, taxa aceea de 24 de euro este anulată, câștigați cei 24 de euro din start, pachetele vin cu reduceri în euro față de prețul de depozit și unele pachete vin și cu câte un difuzor, cadou, pe care îl primiți pur și simplu pentru că v-ați luat pachetul respectiv. Și aici o să vă prezentăm foarte pe scurt o să vorbesc despre 3 pachete cele mai populare și anume avem în stânga ecranului Natural Solutions Enrollment Kit. Este un pachet popular pentru că se adresează întregii familii, adică vine cu soluții în uleiuri esențiale, în suplimente nutritive pentru partea de dietă și nutriție, în produse de îngrijire corporală pentru că pielea e cel mai mare organ al nostru și vrem să avem grijă ce punem pe ea și în produse de curățare în casă ca să scăpăm de toxinele pe care... Și are foarte multe avantaje. Și are foarte multe avantaje acest pachet. Un discount, da? Foarte mare. Exact. Primiți și puncte recompensă, despre asta o să discutăm cu altă ocazie, însă este un pachet foarte popular pentru familii. Un alt pachet este Daily Habits Kit, îl aveți în dreapta ecranului, este un pachet care adresează exact partea aceea de
susținere a organismului prin nutrienții pe care îi aducem în organism, susținerea tractului digestiv, mișcarea, emoțiile, deci toate acele etape despre care am vorbit în piramida sănătății, acesta este kitul care merge pe această variantă. Însă, recunosc, cel mai popular pachet este cel despre care v-am vorbit, cele 10 uleiuri pe care vi le-am prezentat, și anume Home Essentials Kit, cel pe care l-aveți în mijlocul imaginii, pentru că el conține soluții necesare și utile în orice casă sau familie, pe care combinate le putem folosi în orice situație cu care s-ar confrunta un membru al familiei noastre. Și de ce este atât de popular și avantajos acest pachet? Pentru că vine cu aceste uleiuri la câte 15 ml, da? Un singur ulei e la 5 ml, Deep Blue, așa se vinde el. Uleiurile celelalte sunt la 15 ml. Apoi, avem taxa aceea de 24 de euro anulată. Pe lângă asta, pachetul vine cu un discount de 92 de euro, aproape 100 de euro, față de prețul de depozit. Adică, având cont la Doterra, dacă v-ați lua toate aceste 10 uleiuri, v-ar costa 368 de euro în loc de 276, da? Discountul de 92 de euro. În plus, vine cu un difuzor gratuit pe care îl primiți cadou, ceva de genul acesta, un difuzor care are temporizator, merge 1, 2 și 5 ore, cred că, l-au schimbat puțin acum, și practic aveți soluții pentru absolut orice apare în casă. Ce vă mai aduce un cont de membru Doterra, pe lângă tot ce v-am povestit până acum? Discountul cred că este cel mai important, accesul la preț de depozit și în plus discountul pe care vi-l oferă acest pachet. Un cont de membru vă mai aduce un birou virtual în care aveți acces la tot ce pune Doterra pe piață, la preț de depozit și la prețuri mai mici prin programul de fidelizare, pe care puteți intra în luna următoare, luni în care v-ați făcut contul. Pe acel program, la orice comandă de minim 50 de puncte, primiți puncte recompensă, fiecare punct valorează aproximativ 1 euro și le puteți folosi ca un fel de voucher ca să vă luați gratuit produse Doterra. E atât de extraordinar acel program, atâta vă mai spun. Eu pe acel program am acumulat la un moment dat, la fiecare comandă mi s-au adunat puncte, da, în procentaje de la 10 până la 30%, din valoarea comenzii, mi s-au strâns vreo 800 de puncte și le-am utilizat pentru a cumpăra cadouri de Crăciun, cadouri pe care le-am făcut celor dragi, de 800 de euro, pe care am plătit fix 2 euro. Atât am costat taxa de recuperare a punctelor recompensă. Și ne putem lua la modul acesta uleiuri și soluții Doterra gratuit pe baza celor puncte recompensă câștigate prin programul de fidelizare. Bun. Și de aici o să-i predau prima dată, hai să răspundem la câteva întrebări dacă sunt legate de partea aceasta, da? Deci în e-mailul pe care o să-l primiți o să aveți toate aceste informații legate de pachetele de înrolare, lista prețurilor, discutăm la telefon, ne auzim zilele următoare ca să vedem fiecare în parte de ce aveți nevoie și la modul acesta o să vă ajutăm. Și dacă sunt întrebări și ni le-ați trimis pe chat, nu sunt? Nu, deci... Bun, dacă nu sunt, trecem la partea a doua, care este mult mai scurtă, dar în care o să aflați ce mai puteți face având un cont de membru Doterra, pentru că așa cum nouă ni s-a petrecut în mod natural, am început ca simpli consumatori, ne-am îndrăgostit de uleiuri și am împărtășit cu toți cei din jur, în clipa în care auzi că cineva are o problemă și ai o soluție, îi oferi. Și am făcut asta și ne-am trezit că Doterra ne recompensează pentru acest lucru, a fost pentru noi ceva uimitor și chiar recompensează foarte, foarte generos. Oricum, dacă doriți mai multe, mult mai multe informații despre uleiurile Doterra, vă invităm pe grupul nostru de suport de pe Facebook, se numește Uleiuri Esențiale pentru Sănătate, Natura, Antropicătură, și acolo o să puteți găsi foarte, foarte multe lucruri extrem de interesante. Acum, la evenimentele noastre participă trei tipuri de persoane. Un prim tip de persoană este o persoană interesată de lucrurile naturale, da, și care atunci când a aflat aceste informații
pe care noi le-am oferit în această seară, își dorește pentru ea produsele și eventual pentru cei din familie. Pentru aceștia, doTERRA oferă educație gratuită despre uleiurile esențiale. Un al doilea tip de persoană sunt persoanele care, evident, sunt interesate de un stil de viață sănătos, dar în momentul în care află aceste informații, se entuziasmează și își doresc să împărtășească nu numai strict cu familia, ci și cu prietenii, cunoștințele. Și pentru aceste persoane există posibilitatea de fapt doTERRA și oferă o recompensare financiară pentru faptul că ei împărtășesc informația legată de uleiuri și pot să ajungă chiar să poată să-și achiziționeze uleiurile esențiale doTERRA gratuit. Practic să acopere costurile uleiurilor din aceste comisioane pe care doTERRA le plătește, le plătesc lor și chiar să aibă și un mic profit. Da? Însă există un al treilea tip de persoană. E vorba de persoana care după ce aude sau în timp ce aude această informație, se entuziasmează și își dorește să împărtășească absolut tuturor aceste informații, da, și să îi învețe pe toți despre puterea extraordinară a uleiurilor esențiale. Da? Aceste persoane, dacă se implică foarte serios în acest proiect, nu numai că vor putea să-și acopere costul produselor pe care le utilizează și nu numai că vor avea un profit, dar chiar pot să aibă un profit extrem de consistent și chiar pot să ajungă să devină independenți, liberi din punct de vedere financiar. Da? Această ultimă, a doua parte a întâlnirii noastre se adresează în primul rând persoanelor din categoria a doua și a treia, dar bineînțeles pot să participe și cei din prima categorie. Și de ce am ales să vă povestim aceste lucruri încă în câteva minute? Pentru că am trecut cu toții prin perioada prin care am trecut și încă trecem și foarte mulți au realizat că e necesar să avem venituri din mai multe surse, că jobul nu este ceva foarte sigur. Și nici business-ul nu e ceva foarte sigur și că întotdeauna e bine să ne vină venituri din mai multe surse și o astfel de oportunitate este ceva la care cu toții avem acces, cu toții putem să facem asta și cu toții putem să ne facem viața mai bună și mai frumoasă și din acest punct de vedere. Bun, haideți să vă punctez câteva motive sau câteva lucruri care ne-au determinat pe noi să ne implicăm în afacerea doTERRA. Vorbim acum de partea de business, da? Deci îi putem spune afacerea doTERRA. În primul rând, pe noi uleiurile ne-au convins, da? Calitatea extraordinară a uleiurilor esențiale și a celorlalte produse pe care doTERRA le pune pe piață. De asemenea, fiindcă suntem întreprinzători de mulți ani, am fost foarte atenți și la elementele care țin de business. Și unul dintre primele lucruri care mi-au atras atenția, mai ales că noi suntem implicați în această industrie din 2005, am mai fost implicați într-un alt proiect. Industria wellness, și, da? Și aveam informații din foarte multe direcții. Și, repet, ceea ce ne-a șocat de-a dreptul a fost că la doTERRA retenția consumatorilor depășește 65%. În condițiile în care media în această industrie, network marketing, este de 10-12%. Da? Și, bineînțeles, pentru un întreprinzător, această retenție foarte bună nu înseamnă decât un lucru foarte clar, că munca nu se risipește. Retenția, da? Asta se traduce în consumatori mulțumiți care revin din nou și din nou, exact, să consume aceste produse. Practic, da? Din 100 de persoane care în urmă cu 12 ani, de când există doTERRA, au început să consume, 65 încă consumă așa produse. Așa se calculați, da? La fiecare este fantastic, este incredibil.
Bun. Apoi, un alt element care ne-a plăcut este faptul că doTERRA este focalizată pe produs și pe consumator. Și din acest punct de vedere este un business sănătos. Da? Nu o să intru în detalii legate de modul în care fac alte companii modul de dezvoltare a business-ului. Însă un business sănătos e focalizat pe produs și consumator. Marea majoritate a produselor doTERRA sunt exclusive și unice pe piață la nivel mondial. Da? Un alt element care ne-a convins pe noi este modul cum a gândit doTERRA să își construiască proiectul prin inițiativa Co-Impact Sourcing, în care pur și simplu se implică în viața partenerilor, da, acelor furnizori a plantelor din care se realizează uleiurile și îi sprijină cu tot felul de inițiative, cum ar fi, de exemplu, construcția de școli, spitale și așa mai departe. Practic, nu numai că iau materia primă de la ei, ci se implică în viața lor pentru a le face din ce în ce mai frumoasă. Și, bineînțeles, această implicare aduce, ne pune într-o situație win-win. Câștigă și acei producători, câștigă și doTERRA, pentru că în felul acesta este un proiect pe termen lung. Da? Legat de planul de compensare a doTERRA, am avut o imensă surpriză când l-am înțeles cu adevărat și cunoscând zeci de astfel de planuri de compensare de la diferite companii de pe piață. Deci, planul de la doTERRA este absolut unic. Da? N-am mai întâlnit nimic care să semene. Este un plan de compensare pacifist și extrem de generos. Ce înseamnă pacifist? Înseamnă că nu vine cu presiunea targeturilor pe tine, cum se întâmplă în toate planurile de compensare ale altor companii cu care m-am intersectat. Teoretic, practic doar cu una singură am mai colaborat de-a lungul timpului, da? Și este extrem de generos, pentru că ați văzut acolo la început, chiar primul slide, că noi suntem în acest proiect la nivel de diamond. Da? E un nivel de carieră în business. Am mai fost implicați într-un proiect de acest gen în care am ajuns la același nivel. Da? Ce înseamnă de fapt acest nivel? Faptul că am împărtășit cu suficient de mulți oameni, cu foarte mulți oameni și am ajutat pe foarte mulți oameni cu astfel de soluții de sănătate. I-am ajutat pe foarte mulți să schimbe viața din punct de vedere al sănătății, al armoniei în familie, al armoniei și sănătății financiare. Deci practic cam cu același rulaj aici, cel puțin de 3 ori mai bine suntem recompensați decât în celălalt proiect. Și un alt element care pe noi ne-a determinat și ne-a convins să ne implicăm în partea aceasta de business este că noi, cu ajutorul doTERRA, fiecare dintre noi putem să ne construim propria conductă de bani. Despre ce este vorba aici? Probabil că ați auzit de această analogie, această metaforă a căratului de găleți sau a construirii de conducte. Sunt două modalități diferite de acțiune. De exemplu, dacă noi avem de cărat apă din punctul A în punctul B, o putem face în două moduri specifice. Putem să avem niște găleți și să cărăm cu gălețile dintr-o parte în alta, sau putem să construim o conductă. O conductă care va transporta apa direct din punctul A în punctul B. Ei bine, atunci când noi cărăm apa cu gălețile, totul depinde de noi. Nu se petrece nimic fără ca noi să fim prezenți. Iar dacă noi nu mai suntem capabili să cărăm gălețile, în acel moment
apa nu mai ajunge din punctul A în punctul B. E bine, putem face o extrapolare și să comparăm modul în care noi cărăm apa din punctul A în punctul B cu modul în care oamenii câștigă banii. Da? Putem câștiga banii fiind cărători de găleți sau putem câștiga banii fiind posesori de conducte. Da? Conducte de bani. E bine, majoritatea oamenilor câștigă banii cărând găleți. Ce înseamnă asta? Înseamnă că își preschimbă timpul în bani. Da? Putem să ne vindem timpul mai scump sau mai ieftin, dar întotdeauna este un schimb de timp contra bani. Da? Și evident că atunci când noi nu mai avem timp de vândut, noi nu mai putem să câștigăm bani. Și asta este o problemă. Da? E bine, atunci când noi construim conducte, de fapt, ce înseamnă? Înseamnă că am investit în niște lucruri care produc bani chiar și dacă noi nu suntem implicați în mod direct. Da? Și, de exemplu, atunci când avem niște apartamente pe care le dăm în chirie, chiria este un venit pasiv. Da? Am muncit până am strâns banii să cumpărăm apartamentele, dar apoi noi beneficiem de munca noastră lună de lună primind acea chirie. Sau dobânda de pe un depozit bancar este un alt exemplu de venit pasiv. Și acum cu siguranță că ați înțeles la ce mă refer. Categoric, nu e niciun fel de problemă dacă îmbinăm căratul de găleți cu construcția de conducte. Da? E în regulă, dar e foarte important întotdeauna să avem și conducte. Sau cel puțin o conductă care să producă venit pasiv. Și din acest punct de vedere al banilor și a timpului, oamenii se împart în patru mari categorii. Da? Avem patru cadrane. Cadranul din stânga sunt cei care n-au bani, dar au timp. Aici sunt majoritatea pensionarilor, șomerilor, studenților. Apoi avem cadranul celor care n-au bani și n-au nici timp. Aici sunt majoritatea angajaților. În special, cel puțin pe vremea mea, bugetarii. Acum bugetarii îți plătiți ceva mai bine, dar oricum majoritatea sunt tot în zona aceasta. De asemenea, oamenii de afaceri cu afaceri care nu funcționează prea bine sunt tot în acest cadran. Există cadranul din dreapta sus, cei care au bani, dar n-au timp. Aici sunt top manageri, liberi profesioniști de succes, știu eu, avocați, dentiști și așa mai departe, sau oameni de afaceri cu afaceri care funcționează. Ei au bani, problema lor este că nu mai au timp să se bucure de banii pe care îi au. Și vestea bună este că există și un al patrulea cadran, cei care au și bani și timp. Ca să ajungem în acest cadran, este necesar să construim conducte, să avem venit pasiv. Da? Și prin intermediul proiectului Dotera, noi putem să generăm astfel de venit pasiv. Evident că nu o să intru acum în detalii, însă vă spun cu certitudine că acest lucru este posibil. În Dotera avem mai multe tipuri, mai multe surse de venituri, de exemplu, profitul din vânzarea directă, un alt bonus fast start, power of three, bonusul unilevel, acesta este foarte important pentru că generează venit pasiv, da? Și de asemenea leadership bonus care generează și el venit pasiv. Practic, să vă închipuiți că odată ce noi am construit, să zicem, grupul de consumatori și de constructori de afacere, după aceea, din această structură, noi vom primi diverse procente din tot ce se rulează și, la modul cel mai simplist, sau simplu explicat,
În ce constă proiectul Dotera? Ce înseamnă să construiești afacerea Dotera? Înseamnă să împărtășești, da? Să împărtășești experiența cu uleiurile unor persoane pe care să le și educi în legătură cu modul în care să le utilizeze corect, da? Iar ei, la rândul lor, fiind entuziasmați de produse, să învețe pe alții și așa mai departe. Și în felul acesta se realizează un proces de multiplicare prin care tot mai mulți oameni vor afla de această informație și vor deveni consumatori ai acestor produse. Iar Dotera, pentru că noi am creat acest grup de consumatori, ne va recompensa cu câteva procente din aceste Pe fiecare. Deci nu avem rulaje. pretenția să înțelegeți, le-am enumerat doar ca să înțelegeți că sunt mai multe tipuri de venituri care se combină între ele, nu este Exact. unul sau altul, și să înțelegeți de unde vine stabilitatea și generozitatea acestui plan de compensare. Și aici chiar v-am pregătit un tabel în care o să puteți înțelege forța colosală a multiplicării. Pentru că în acest tabel avem o multiplicare cu 3, da? Noi am învățat 3 persoane să utilizeze uleiurile, Adică da? am împărtășit la Am trei împărtășit persoane la și 3 le-am. persoane care la rândul lor au fost învățate să împărtășească cu încă 3 persoane fiecare. Și acelea la rândul lor împărtășesc cu alte 3 persoane. Și vedeți că se creează o multiplicare exponențială și deși noi am vorbit în mod direct cu 3 persoane, avem în grupul nostru peste 3.000 de persoane. Da? Iar dacă fiecare utilizează pentru consumul propriu și al familiei, în medie, să zicem, o produse în valoare de 100 de euro, da? Vedem cum se multiplică rulajele, da? Din echipa noastră, da? Deși noi ne comandăm de 100 de euro pentru consumul propriu și al familiei, totuși în grupul nostru de parteneri se vor rula peste 300 de mii de euro, da? Din care, după cum vedeți, Dotera ne plătește niște procente. Aici e vorba chiar de bonusul Unilevel, care este principalul generator de venit pasiv și pe termen mediu și lung de aici vor veni cei mai mulți bani în acest proiect. Și v-am pregătit și un foarte scurt exemplu comparativ. De fapt, trei moduri în care putem ajunge la un venit pasiv de 2.000 de euro pe lună. Am luat 2.000 de euro pentru că este ceva realist, dar totuși majoritatea oamenilor ar fi mulțumiți cu În un România e asemenea un venit. salariu bun, Ei e bine. bine, o primă modalitate prin care noi putem să obținem un venit pasiv de 2.000 de euro este, de exemplu, să avem un depozit bancar de 60 de milioane de euro. Dobânda, am văzut acum la euro, este 0,01% pe 3 luni, da? Sau, de exemplu, cumpărăm 5 apartamente pe care le dăm în chirie. Va fi nevoie de investiție consistentă. Eu am calculat că dacă un român reușește să economisească 1.000 de euro pe lună, ceea ce nu e chiar simplu, va avea nevoie de 20 de ani ca să cumpere aceste 5 apartamente. Da? Iar multiplicarea este zero. În sensul că cele 5 apartamente anul ăsta sunt 5, peste câțiva ani vor fi tot 5. Și a treia variantă prin care putem ajunge la un venit pasiv de 2.000 de euro este să construim o rețea, o afacere network marketing, cum este Dotera. De exemplu, în Dotera, investiția inițială ar fi undeva de 276 de euro, atâta costă Home Essentials Kit. Riscurile sunt zero. Pentru a ajunge la un astfel de venit pasiv e nevoie de 2-3 ani
da? Se poate și mai devreme, însă planul de compensare ne spune că în 2-3 ani, în medie, se ajunge la un asemenea venit pasiv. Însă, partea frumoasă este că aici multiplicarea este nelimitată. Dacă investitorul imobiliar investește în clădiri, noi investim în oameni. Investim în oameni pe care îi formăm, îi instruim și ei se multiplică. Da? Dacă noi acum, să zicem, avem 100 de parteneri, peste un an ei vor fi 1000, peste încă un an vor fi 5000 sau 10000, deci se multiplică fără investiții suplimentare. Da? Fiecare poate să decidă care dintre variante îi este mai accesibilă. Bun, și legat de partea de carieră, vreau să vă ofer doar așa o imagine ultra rapidă a nivelurilor de carieră care există în doTERRA și, bineînțeles, fiecare în funcție de ceea ce își propune poate să țintească către un nivel sau altul. Da? Pentru cineva care vrea să-și acopere costul produselor și un mic profit, da, poate să țintească, să zicem, nivelul acesta de elit și premier. Cineva care vrea venituri ceva mai consistente, poate să vizeze nivelul de silver, gold sau platinum. Cineva care vrea independență financiară va ținti nivelurile de la platinum, diamond, blue diamond, presidential diamond. În România suntem zeci de persoane care au atins niveluri peste diamond, da? Deci se poate, nu este doar o fantezie, este ceva care s-a realizat în România. Deci, dacă sunteți interesați de această parte, bineînțeles, veți primi mai multe detalii de la cei care v-au invitat la acest eveniment. Bun. Deci am ținut neapărat să vă prezentăm în 20 de minute, chiar mai puțin, și această parte, tocmai pentru motivele enunțate la începutul celei de-a doua părți, faptul că în societatea actuală, în timpurile prin care trecem, tot mai mulți oameni caută resurse din mai multe direcții și ce poate fi mai frumos decât ceea ce îți place ție și te ajută pe tine și împărtășești cu alții să-ți aducă și un venit suplimentar. Așa cum am mai spus, și nouă ni s-a petrecut în mod natural. Noi femeile facem în general lucrul acesta, faptul că îți complimentează cineva o rochiță și tu îi spui în secunda 2 că mi-a cumpărat-o de la magazinul cu tare și faci o vânzare, da? Și nu ești recompensat pentru asta, în doTERRA exact asta se petrece. Da? Faptul că în clipa în care ajuți pe cineva și îi oferi un ulei care îl ajută și omul este încântat și numai experiențe de genul acesta am întâlnit în 3 ani și jumătate, pozitive și feedback-uri pozitive, omul vrea și își cumpără acel ulei și tu ești recompensat. E un mod extraordinar de a crește frumos, de a face ceea ce îți place, de a ajuta și pe alții, la rândul lor, cu soluții pentru sănătate și pentru armonie în familie și pe plan financiar. Adesea ni s-a petrecut următorul fapt, că persoane ne-au spus pe mine nu mă interesează partea de business, pe mine mă interesează doar să utilizez uleiurile și să împărtășesc asta. Păi, le-am spus acestor persoane că dacă vrei cu adevărat să ajuți foarte mulți oameni să ajungă la aceste uleiuri, atunci trebuie să construiești afacerea doTERRA. Pentru că e una când tu împărtășești la, știu eu, 5, 10, 20 de persoane și e cu totul altceva când împărtășești la mii, zeci de mii de persoane. Pentru că prin intermediul acestei echipe pe care o construiești în proiectul doTERRA, da? De fapt, tu reușești să atingi pozitiv viața a mii și mii de oameni. Da? Eu știu că sunt persoane care sunt mai sensibile la componenta aceasta de business și că sunt extrem de idealiste, dar dincolo de acest idealism, experiența practică ne arată că dacă vrei cu adevărat să ajuți mulți oameni, trebuie să faci un proiect mare.
Da? Și de-aia am optat să ne implicăm în acest proiect. Bun. Da? Așadar, toți cei care ați participat veți primi informații în plus pe e-mail. Ne-am asigurat prin ceea ce v-am prezentat astăzi cât de concentrat am putut că aveți informații de toate naturile, astfel încât să aveți soluții pentru sănătatea personală și a familiei, pentru armonie emoțională, pentru sănătate financiară. Am primit și o întrebare legat de ce cărți am studiat noi. Noi am studiat în principal cărți în limba engleză, pentru că pe vremea când am început noi la informații în limba engleză am avut doar acces. Însă, ce v-aș putea recomanda așa acum foarte pe scurt și cu asta o să și încheiem întâlnirea noastră de astăzi, cărți pe care le recomand tuturor dacă mi le dai de acolo. Deci tuturor celor cu care eu intru în contact și care încep să folosească uleiurile esențiale, le recomand o carte în engleză, nu am acum aici, e în Living, se numește The Essential Life și este o carte care vine cu prezentarea tuturor produselor doTERRA, uleiurilor esențiale, cu profil chimic, cu recomandări, cu afecțiuni. Oricum, peste 600. Pe grup sunt prezentate cărțile, însă ar fi Abecedarul Esențial, o cărticică cu vreo 100 de pagini în care sunt prezentate la modul general lucruri despre uleiuri, diluții, uleiurile la femei, la copii, în familie, în diverse situații. Avem manualul de utilizare a uleiurilor esențiale, da? O altă cărticică în limba română pe care o recomand tuturor, cum se utilizează, ce sunt ele și de ce. Vorbim despre uleiuri esențiale pure cu grad terapeutic doTERRA. Nu vorbim despre cărți scrise la modul general despre uleiuri și mulți au tendința să mă duc și cumpăr un ulei de la Plafar, nu este același lucru. Și mai avem încă două cărticele care vin chiar cu protocoale, varianta uleiurile esențiale, varianta extinsă și o cărticică cu protocoale Symphony of the Cells. Sunt cărți pe care eu le recomand tuturor, ușor de parcurs și de avut în casă și le regăsiți și pe grupul nostru informații despre ele. Vă mulțumim pentru atenție, vă felicităm încă o dată că ați ales să petreceți această seară alături de noi, în compania unor astfel de informații utile pentru propria persoană și familie și vă invităm să ne auzim la telefon și să vedem cu fiecare în parte cum vă putem ajuta în acest domeniu, astfel încât să, într-adevăr, să puteți beneficia de tot ce vă poate oferi doTERRA. Să aveți o seară frumoasă și ne auzim la telefon! Noapte bună!